Este ora 7 dimineața, am venit în Manhattan, acum și trebuie să răsare soarele și acesta este parcul central. Cam așa priveliște. Stați să vedeți un pic mai bine. Oamenii deja aleargă la ora asta. Sincer, mă așteptam să fie un pic mai frig, dar e destul de cald la New York. Ieri au fost 17 grade, adică e destul de ok și acum fiind dimineață și fiind cea mai rece temperatură, acum sunt 10 grade, nu e atât de rău. Acesta este un Apple Store care lucrează 24 din 24 și se află lângă Plaza Hotel, unde s-a filmat Home Alone. Iată și parcul central, dar aici pe drum este un miros absolut oribil. Nu pot să-l suport și cam în mare parte, uitați-vă și voi pe aici, o mare parte din străzile New Yorkului au un miros oribil. Nu știu de la ce e. Tradespeople and for positions in legal, labor, occupational health, and